Factorul cel mai important al succesului unui antreprenor este să înțeleagă de ceul, motivația pentru care alege să construiască o afacere, mai ales când a părăsit un job confortabil. Coachii, creatorii de cursuri sau soloprenorii care își doresc să câștige bani din expertiza lor îmi cer deseori să-i ajut să pună cap la cap informațiile pe care le au pentru a genera strategii de business de succes, lansări de produse. În realitate, nicio strategie, fană sau nișă nu-i va ajuta dacă nu știu cine sunt cu adevărat în acest rol și de ce l-au ales. Când ai pornit pe drumul antreprenoriatului, ai de făcut alegeri, ai de asumat riscuri și câteodată ai succes, iar câteodată trebuie să te ridici după un eșec. Toate aceste momente vin cu îndoieli, descurajare, entuziasm. Atunci este momentul să te întorci către tine și să vezi dacă tot ceea ce ți se întâmplă e aliniat cu ceea ce